Bună, prieteni, și bine ați revenit pe canalul meu la un nou filmuleț cu idei pentru pachetelul de grădini și de școală al copiilor. Și pentru că ne apropiem cu pași repezi de Crăciun, m-am gândit că astăzi să vă arăt ce le pun eu copiilor la pachetele în această perioadă. Pentru ziua de astăzi le-am pus copiilor la pachetele niște cornuri pe care le aveam în congelator, așa că de dimineață le-am introdus repede în cuptor, după care le-am tăiat pe jumătate, le-am uns cu puțină Nutella, lângă le-am pus tot așa niște brânzică Babybel, iar cu ajutorul unei forme pentru fursecuri am îndepărtat ceara de deasupra și a ieșit o formă de stea și am pus brânzica pe scobitori cu motive de Crăciun. Sunt niște scobitori mai mari pe care eu mi le-am comandat online. De asemenea, le-am pus copiilor iaurt simplu și fructe. Avem boabe de struguri și portocală pe care am tăiat-o în bucăți mai mici. Și da, așa arată pachetelul de astăzi. Mie mi se pare că arată foarte bine, foarte apetisant. Parcă îi îndeamnă pe copii să mănânce și îi cheamă la masă. Filmulețul acesta l-am făcut în urmă cu ceva timp și nu am mai apucat să-l editez. Am și uitat de aceste filmări până zilele trecute când le-am redescoperit și am zis că ce ar fi să fac acest filmuleț să-l editez, pentru că oricum este perioada potrivită, este perioada sărbătorilor de iarnă și m-am gândit că poate aveți nevoie de puțină inspirație. Așadar, da, acesta este filmulețul de astăzi, care sper să vă inspire și să vă ajute ca să puteți să realizați pachetele colorate și delicioase pentru micuții voștri. O altă zi, un alt pachetel. Pentru astăzi copiii au niște sandvișuri pe care le-am tăiat în formă de brăduți cu ajutorul unei forme pentru fursecuri și partea bună este că puteți să faceți sandvișurile cum vreți voi, fie că este vorba despre hummus și castravete tăiat felii sau brânză de capră cu roșii sau salam cu felie de brânză. Deci oricum le-ați face, dacă le tăiați în diferite forme, vor fi pe placul copiilor, vor fi apetisante și cu siguranță măcar vor încerca să guste. Și lângă le-am pus și ceva dulce, le-am pus o ciocolățică în formă de ursuleț. Mai departe le-am pus niște fructe, au afine, kiwi pe care l-am tăiat în bucățele mai mici și de asemenea au și iaurt. Un sfat pe care pot să vi-l dau atunci când realizați pachetelele copiilor este să încercați să le faceți cât mai colorate și cât mai apetisante. Trebuie să fie apetisante din punct de vedere vizual, deoarece copiii sunt atrași de culori și știți cum se spune că mâncăm și cu ochii. Dacă ne place cum arată mâncarea din fața noastră, atunci suntem dispuși să o mâncăm sau chiar dacă suntem reticenți, măcar vrem să o probăm și așa știm dacă ne place sau dacă nu ne place. Așadar, vă recomand să încercați o varietate de legume și de fructe pentru pachetelele copiilor și să încercați să le faceți cât mai colorate. Hello, hello! Este 12 noaptea și eu fac pachetele pentru ziua de mâine și le-am pus copiilor așa roșii sherry, portocală, jumătate de portocală la fiecare tăiat în bucăți mai mici, cu câteva bucățele de rodie. Le-am pus și un produs de patiserie pe care l-am făcut eu în cuptor astăzi și le-am mai pus copiilor un fel de mini sandwich cu brânză topită, cărniță de pui făcută la OptiGrill și cu castravete.
Și de asemenea le-am mai pus niște stixuri. Și cam așa arată pachetelele pentru ziua de mâine. Le-am făcut copiilor o fiert în formă de mașinuță acesta, care arată super bine. Deci am fiert ou pur și simplu, după care l-am decojit de coajă, l-am pus în forma aceasta și o să-l pun în caserolă exact așa. Iar celălalt ou este al lui Eric în formă de ursuleț și la fel l-am pus într-o formă din aceasta, după care am închis forma și a ieșit ursulețul. Acesta nu l-am decojit eu prea bine și de aceea nu arată perfect, pentru că s-a luat primul strat când am decojit oul și na, câteodată se mai întâmplă, dar este ok. Le-am pus copiilor afine, lângă le-am pus ou fiert tare, pe care l-am pus în niște forme și unul este un ursuleț, iar celălalt a ieșit o mașină. Acesta de aici. Ta-na-n. Ce frumos este! Le-am pus copiilor și un mic dulce, o bombonică din aceasta, de fapt este o ciocolată în formă de inimă. Și lângă le-am făcut sandwich cald la OptiGrill, încă este fierbinte, abia l-am scos din OptiGrill, este cu brânză, ketchup și șuncă din aceea tip martinel și pâinea este din aceea soft panini. Și acesta este pachetelul de astăzi. Dimineața aceasta copiii au la pachetele niște cornuri cu gem, ou fiert pe care l-am tăiat în jumătate și la fiecare copil i-am pus câte o jumătate de ou fiert. Am pus și niște scobitori și au ieșit ca niște ochi, ca și cum oul ar avea ochi. De asemenea, le-am pus fructe, niște afine și mandarine și bineînțeles că au și scobitorile acelea mai mari cu tematică pentru Crăciun. Le-am pus copiilor un cheese string din acesta. Le-am pus un milchschnitte pe care l-am rupt în jumătate. Mai departe le-am pus din ouăle pe care m-ați văzut că le-am fiert, câte un ou la fiecare copil și la fel l-am tăiat în jumătate. Iar aici 4 felii de castravete, dar este tăiat subțire ca să îi mănânce. Și le-am pus și afine. Și cam acesta va fi pachetelul pentru ziua de mâine. Tot ce mai rămâne să fac este să închid caserolele și să le pun în ghiozdan. Una lui Eddie, una lui Eddie și cealaltă lui Eric. Acesta a fost filmulețul de astăzi, sper să vă fie util și să vă ofere noi idei pentru pachetelele copiilor voștri. Eu vă mulțumesc mult de tot pentru vizionare și ne revedem data viitoare. Vă pup, pa, pa!